Shalom, bine ați venit la lecția rabinului, Tzvika Kfir, pe care o avem în fiecare săptămână, rabinul Comunității Evreilor din Brasov, Timișoara și nu numai. Shalom, Rabbi. Shalom, bună ziua. Today we are going to talk about Parashat Emor, Perikopa Emor, that actually holds three main ideas. Și astăzi vom vorbi despre Pericopa Emor, care conține trei mari idei. The Perikopa starts with the definition of the priest, what he should do, I mean the high priest, and also about the other priests, what should they keep and what should they avoid in order to be separated from the people of Israel as the Torah specifies. Și Pericopa începe amintind despre ce trebuie să facă și ce nu marele preot. De asemenea, prezintă câteva reguli despre ceilalți preoți, ca ei să fie separați de restul poporului. And after that we see the function of the priests, the high priest and the other priests at the Mishkan and later, of course, in the temple. Și de asemenea vedem despre funcția pe care o are preotul, marele preot și ceilalți preoți, la început în Mishkan și apoi în templu. The second topic in the Perikopa talks about the holidays, the high holidays of the people of Israel. În continuare sunt pomenite marile sărbători ale poporului lui Israel. With two important additions. La acestea se adaugă câteva lucruri importante. In addition to Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot, Pesach și Shavuot, we have also the definition of Shabbat, and we are talking about Sfirat HaOmer. Și pe lângă Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot, Shavuot, Pesach, avem definiția Shabbatului, ce se întâmplă de Shabbat și, bineînțeles, despre numărarea Omerului. So we need to think what is the reason that the Torah brings in this list, as we are familiar with this list also from Perikopa Pinchas, also the idea of Shabbat and not Rosh Chodesh, and the idea of Sfirat HaOmer. Și ne putem întreba de ce, pe lângă, se aduce această idee, din nou, deoarece au fost deja prezentate și de ce se adaugă Shabbatul și Sfirat HaOmer. The third issue that the Perikopa mentions is the issue about the guy that curses God. The person from amongst the people of Israel curses God and eventually being punished by execution. In between, we have also some interesting mitzvot regarded killing a person, killing an animal, hurting a person and hurting an animal. Și a treia chestiune face referire la persoana care îl blestemă pe Dumnezeu și care, bineînțeles, își primește pedeapsa. Dar între toate acestea apare discuția legată de omorârea cuiva, de omorârea unui animal, de rănirea unui om sau de rănirea unui animal. Also, another question is being raised: why the Torah brings this combination inside the story of this person that curses God? Because the story is divided into two parts. Part one tells the story about the guy that cursed God and being imprisoned. And after that, we have this mitzvot regarded to damage, physical damage, and killing a person or a human being. And then we can see the verdict and the execution at the end of the day. So another question is, why does the Torah bring this issue in between
this story about this specific person? Și o altă întrebare care se pune este de ce sunt reunite toate aceste idei? Povestea începe cu acea persoană care spune ce spune despre Dumnezeu, după care el este, bineînțeles, pus la închisoare, iar apoi ni se spun mitzvoturile legate de ucidere, de rănire pentru un om, pentru o ființă umană, pentru un animal. Și apoi apare restul poveștii legate de pedepse și ce se mai întâmplă. Încă o dată întrebarea, de ce sunt aduse împreună toate aceste chestiuni? As we well know, the Torah does not bring nothing without any reason. So in order to understand these two issues, with the second and the third topics of the pericopa, we need to go back to the context of this pericopa. Și după cum știm, niciodată Tora nu aduce în discuție ceva doar de dragul discuției, ci înseamnă ceva important. Și pentru a înțelege, de fapt, contextul, trebuie să vedem cum se întâmplă, de fapt, faptele și unde apar aceste povești. As we saw in the previous pericopas, the Torah defines the people of Israel as different than other nations, as the Torah says, I'm different than everything in creation, so you should be also different from any other thing in creation. Of course, you won't get to be God, as we already discussed about, but you should be different in order to accomplish your mission as by being the gods of creation, the preservers of the creation. Și după cum ne amintim din pericopa trecută, se definește poporul lui Israel prin ceea ce face, cum se separă de celelalte națiuni, să fie diferit față de celelalte popoare, așa cum Dumnezeu este diferit față de tot ce există. Și de aceea noi trebuie să avem această asemănare. Evident, nu putem fi Dumnezei, dar să avem această separare față de ceilalți. So the pericopa starts with the instructions to the priests, to the Kohanim, and we see that they have more and more restrictions and obligations comparing to the people of Israel. După care pericopa aceasta începe cu prezentarea cohenilor, care au mai multe restricții și mai multe sarcini de făcut decât ceilalți din poporul lui Israel. And the Torah mentions that even at the personal level, when God forbids someone dies, the priest cannot automatically go to a funeral or to deal with the funeral. Only he can go only to the funeral of the first cycle of the family, and the high priest cannot do that at all. Same goes to getting married. The priest cannot marry each and every girl that he likes. If she's divorced or a widow or a convertier, he can't marry her. So he has more restrictions than each and other person amongst the people of Israel has. Și aceste lucruri diferite încep cu a spune că un preot nu poate să meargă la înmormântare după bunul său plac, doar la cei foarte apropiați din familie și marele preot nici măcar în această situație. După care se spune despre căsătorie. Nu se poate căsători cu orice fată după bunul său plac, ci are câteva restricții legate de o femeie divorțată, de o femeie care este văduvă sau a fost convertită, văzând astfel foarte multe lucruri diferite față de toți ceilalți membri ai poporului Israel. And the Torah asks why, and the answer is because he deals with the sacrifices, which means that he deals with the ritual in the Mishkan and later in the temple,
as by being a vessel, a holy vessel that executes the ritual in the temple. Și întrebarea este de ce apar aceste restricții, iar răspunsul ni-l dă tot Tora, pentru că ei sunt o simplă unealtă, ei se ocupă de sacrificii, au de-a face cu toate sacrificiile și cu ritualul de la templu și de aceea ei trebuie să aibă aceste restricții pentru a putea îndeplini acel ritual. So the conclusion is that we have three levels: the creation, mankind, and the people of Israel. Not as by being better, by having responsibility over things. So the creation functions by the laws of creation. Mankind has abilities and needs to take care of creation, and the people of Israel above that have another responsibility in addition to that. Și observăm diverse niveluri ale creației. Nu e vorba de a fi mai bun, ci doar de a fi diferit, atât referitor la umanitate și referitor la poporul lui Israel, dar și în rândul poporului Israel, referitor la cei simpli sau la preoți, și chiar și în rândul preoților avem preoții simpli și înaltul preot. So the people of Israel hold responsibility over creation, and the priests have an additional responsibility in this task of maintaining the creation, and they perform the things as they are ordered to do in the Mishkan and later in the temple. Este vorba de asumarea responsabilității a poporului Israel asupra creației și a preoților cu un grad mai înalt de responsabilitate asupra sacrificiilor și asupra poporului Israel și, în general, a păstrării creației. We don't understand how does it work, and probably we will never understand, but we understand that it works in this way, that the priests also hold a very important mission, and they should be different from the people of Israel in some ways. Noi nu înțelegem de ce se întâmplă așa, dar înțelegem că funcționează și de aceea, cu siguranță, misiunea preoților este mult mai mare și mult mai importantă, responsabilitatea este mai mare și, bineînțeles, rolul lor asupra creației. And after we define the priests, they have the high priest has the specific command of what he should do each and every day by putting the light in the menorah, and also the things related to Shabbat. Și de asemenea, ni se spune ce are de făcut înaltul preot în timpul ritualului, bineînțeles, de a aprinde în fiecare zi lumânarea din menora, lumina din menora, și de asemenea de Shabbat. Shabbat connects us to the idea of creation, and to see that there is a connection between the responsibility of the priest and the priests to creation, because Shabbat has to do with creation. And that's also the issue that brings us to the second topic of the pericopa. Și bineînțeles că Shabbatul are de a face cu creația și este o legătură evidentă între această responsabilitate asupra creației și asupra Shabbatului, care este evident legat de creație, și acest lucru ne duce mai departe spre a doua chestiune din pericopă. And in the second topic of the pericopa, as I said, we have the list of the Sabbatories plus Shabbat plus Sfirat HaOmer. Și așa cum ne-a spus, în a doua parte avem lista sărbătorilor plus Shabbatul și plus Sfirat HaOmer. Actually, Shabbat appears at the first part of this list, and the definition is 6 days a person should work, and on the seventh day, Shabbat,
he should cease working. Și And that's the definition of creation by the book of Genesis. God created the universe in 6 days, and at the 7th day, he ceased his creation, and nothing was actually created at the 7th day, Shabbat. Și, de fapt, lista începe cu șabatul, în care ni se spune că 6 zile să muncească și în a 7-a zi să se oprească lucru, care este exact o imagine a Genezei, în care Dumnezeu a creat în 6 zile făcând lucruri și în a 7-a zi a fost șabatul. Și în felul acesta este o replică a Genezei. So the Torah, the Torah brings the idea of Shabbat as the idea of resting or quitting from creation for one day. Și apare ideea ca de șabat să oprim, să ne reținem în a crea ceva. The people of Israel cannot do nothing during Shabbat. Of course, not nothing. We have 39 things that we should avoid doing in Shabbat, since they have to do with creation. But this is the restriction that comes over the people of Israel. Poporul Israel are 39 de restricții pe care trebuie să le respecte de șabat, acestea fiind în special legate cu mișcanul, cu creația, cu lucrul la templu. But the priests are performing ritual also during Shabbat, including lighting the candles in the menorah and also lighting fire in order to perform the sacrifices. Dar preoții de șabat aprind lumânările în menorah și de asemenea focul pentru sacrificii. So here we have the story about Sfirat HaOmer that needs to clarify the way that we should function, the people of Israel and the priests and. Și apoi apare ideea de Sfirat HaOmer, care are rolul de a ne purifica, întâi ca poporul lui Israel și apoi ca preoții împreună. So, when we are talking about Sfirat HaOmer, that's one thing that the Torah does not give a specific date for that. When we are talking about Rosh Hashanah, Yom Kippur, Pesach, Sukkot, it's in the 15th day of this holiday, 10th day of this month, the 10th day of this month, the first day of this month. Everything is by the calendar. But when we are talking about Sfirat HaOmer, we have a very vague definition of the time, the day after Shabbat. Ok. Așa că atunci când vorbim de Sfirat HaOmer, nu avem niște termene precise când pică în calendar. Când vorbim de toate celelalte sărbători, avem atâtea zile de la începutul lunii sau atâtea zile între ele sau orice alt termen care ne poate duce la o dată exactă. În schimb, când vorbim de Sfirat HaOmer, nu avem aceste lucruri precise. Sfirat HaOmer starts actually when we start to harvest the wheat and the barley in the land of Israel, at the land of Israel, not outside of Israel. Și de fapt această numărătoare începe în momentul în care începem să facem secerarea pentru orze și grâu, dar în Israel, nu în afara Israelului. So, do we have a specific date to start harvesting? You know, 1 year it can happen in this week, and maybe next year it will be a week before or 2 weeks after. Who knows? It has to do with nature. Deci avem o dată clară pentru această recoltare. Anul acesta poate începe săptămâna aceasta, dar anul viitor sau anul trecut poate să fie o săptămână înainte, o săptămână viitoare. Nu se știe, are de-a face cu natura, depinde cum este vremea. So how come the Torah gives such a vague definition of this action of Sfirat HaOmer, and by that
a very vague definition of the time of Shavuot that comes 50 days after we start harvesting. Și de asemenea avem o dată atât de vagă, cum de se poate ca Tora să accepte o astfel de dată fără un termen precis, mai ales că este legată imediat de sărbătoarea următoare, Shavuot, care începe la 50 de zile de când începem această numărătoare. I must tell you that during the history of the people of Israel, we had many debates and disagreements about this issue upon the date, the specific date of Sfirat Omer. When does Sfirat Omer start? Și de-a lungul istoriei poporului evreu au existat multe dezbateri când începe de fapt această numărătoare a Omerului. Some people said it is after the first holiday of Pesach. Some people said it's after the first Shabbat of Pesach. And some people said that it doesn't have any connection to Pesach. It has to do with the time of harvesting, but not starting in the middle of the week. When we decide to start harvesting, it will be always Sunday in order to avoid breaking the laws of Shabbat. Și au fost diverse dezbateri, unii au spus că trebuie să înceapă imediat de Pesach, alții au spus în următorul Shabbat după Pesach, alții au spus că nu are nicio legătură cu Pesach, trebuie să înceapă cu recoltarea, dar să avem grijă să fie imediat după Shabbat ca să nu încălcăm Shabbatul. Probably at the beginning, the third option was the real custom of the people of Israel, because it does not have to do anything with Pesach. After that, due to political reasons, it was decided that Sfirat Omer starts immediately after the first day of Pesach. Și probabil că la începuturi a fost valabilă a treia versiune, dar după aceea, din motive politice, s-a adoptat ca Sfirat HaOmer să înceapă în prima zi după Pesach. But I suggest an interpretation of our pericopa that is connected to the third version, because as the priest can perform ritual in the temple Saturdays, when he does it by himself, that's okay. But when he involves the people of Israel with that by bringing the Omer, the first legaturas of wheat and barley, to the temple, it has to do by them breaking Shabbat. So that's why the Torah says, of course, you can do that, but as you will function together, they should keep their mitzvot and you should keep your mitzvot. Și sugerează o interpretare legată mai degrabă de a treia variantă, deoarece preoții, într-adevăr, să spunem că ar încălca șabatul pentru că ei au voie să facă aceste acțiuni, dar a aduce legăturile de Omer pentru sacrificiul la templu ar implica ca poporul lui Israel să încalce șabatul. Și atunci vorbim despre altceva și bineînțeles că nu ar fi posibil. We will leave this subject for a few minutes, and we will go to the third issue of the pericopa, the person that cares God. Și vom vorbi acum despre al treia chestiune a pericopei. The person that cares God. Persoana care l-a blestemat pe Dumnezeu. That's not the issue of this story. He could have done something else. The whole idea was the fact that he was punished and stoned by the people of Israel, executed by the people of Israel. Bineînțeles că nu acesta este de fapt subiectul discuției. El putea să fi făcut și altceva. Ideea este că a fost omorât cu pietre de poporul lui Israel și apoi, bineînțeles, executat. And we know that because the Torah brings the mitzvot that are related to hurting a person or an animal and killing a person or an animal.
Și știm acest lucru pentru că Tora ne aduce în idee mitzvoturile despre omorârea și rănirea unei persoane. Why does it bring the animal in addition to mankind? That's an important question, and it will be answered immediately. Și de asemenea ne va răspunde la întrebarea de ce este adusă în discuție și uciderea și rănirea animalelor lângă uciderea și rănirea oamenilor. It is a sin even to hit an animal according to the Torah. Nonetheless, to hit another person. Este un păcat conform cu Tora să lovești un animal și, bineînțeles, nu mai puțin să lovești un om. So when you hit a person, break his tooth or damage his eye, you should pay accordingly. Why? Because you should understand that you cannot damage creation. You cannot damage another person or another animal as they were made by God. And this is something divine that you cannot destroy or sabotage. Și știm că dacă rănim pe cineva, trebuie să plătim în concordanță, ochi pentru ochi, dinte pentru dinte. Deja ne-am vorbit despre aceste lucruri, dar acest lucru aduce ideea de a nu strica creația. Nu am făcut-o noi, este făcută de Dumnezeu și nu avem dreptul să aducem o stricăciune în această creație a lui Dumnezeu. But all the people of Israel are going to execute a person, so how come you can kill a person in another situation? După care vine această poveste cu execuția unui om. Cum se poate? Cum se întâmplă așa ceva? The Torah brings us a very smart idea that maybe does not exist in other philosophies of religion. Tora ne aduce ceva foarte deștept în această situație, ceva ce nu se găsește în alte religii. We always judge upon the situation, and the Torah tries to clarify this issue by giving the responsibility to the people of Israel over creation with restrictions and limitations, and also to bring some stories that will contradict these restrictions as by a specific special events. Și noi suntem obișnuiți să judecăm lucrurile în funcție de context. Și acum avem această responsabilitate asupra creației și imediat după aceasta avem o poveste care contrazice acele restricții pe care le avem și să ne confirme responsabilitatea asupra creației. Și acest lucru aduce în plus această responsabilitate asupra întâmplărilor. The Kohen and his sons, all the Kohanim, all the priests, can perform things during Shabbat that the people of Israel cannot, and they will not break Shabbat because they are merely vessels. They are not functioning at that time as people. They are part of the temple, of the Mishkan. Și evident, același lucru îl putem vedea și în povestea preoților, în care marele preot și fiii lui fac lucruri în templu, lucruri care nu sunt permise poporului Israel. Dar acest lucru ne arată că este vorba de funcția lor. Ei nu sunt oameni în acel moment, ci fac parte din templu prin funcția pe care o au. The definition of time comes from creation, the 7 days of creation. And this is a law of nature. But the Jewish calendar is up to the people of Israel to decide upon. Și definiția timpului este dată din Geneză, când a fost definită ziua și creația, dar sărbătorile țin de alegerea poporului Israel. And Sfirat HaOmer is even more specific and particular, since it has to do with the conditions outside, but it will never be done
during Shabbat. No one will break Shabbat, even though you need to bring the first harvest to the temple. So you can play with the time in order to adjust the situation to the restrictions. Și toate acestea sunt și mai puternic văzute la Sfirat HaOmer, care are de-a face cu natura, dar cu toate acestea nu putem încălca șabatul și de aceea ajustăm sărbătoarea astfel încât să păstrăm legile pe care trebuie să le respectăm. And the third part, people should preserve creation, supervise creation, maintain creation, and not destroy the creation. Nevertheless, upon a specific situation, we have other conclusions that may seem to some people as damaging creation, but they are not. Și în a treia parte vorbim despre păstrarea creației, despre grija asupra ei și despre anumite situații care par că distrug creația, dar în realitate o păstrează. Executing this person that curses God is damaging creation because each and every person was made by the image of God. So how come people can destroy something like that? Și execuția pare că este o distrugere a creației. It is damaging creation. So how come people of Israel can destroy something divine that exists in creation? Și cum poate ca poporul lui Israel să distrugă ceva divin din creație? But the damage that this person that cursed God can do is much higher, and it endangers creation more than the act of execution. Dar persoana care a fost executată a pus în pericol mai mult creația decât oamenii care l-au executat. What does it have to do with us here and now? Ce se întâmplă cu noi? The pericopa talks about responsibility and understanding the responsibility. Pericopa vorbește despre responsabilitate și înțelegerea responsabilității. As we clarified the issue with the pride and the hubris, and we understood that the people of Israel are not the best nation on earth, but the nation that holds responsibility for good and for worse, we understand that also this responsibility is not a simple issue. Și înțelegem că rolul nostru nu este să fim mai buni sau altfel, ci să avem o responsabilitate și să înțelegem această responsabilitate și să înțelegem că nu este un lucru ușor să ne asumăm această responsabilitate. Unlike the priest that performs the ritual as a vessel, and he is commanded to do this and this and this, and things are very automatic. Within the people of Israel lies another responsibility and another way of dealing with this responsibility. Și așa cum preoții au anumite sarcini specifice pe care le fac altfel, la fel și poporul Israel are anumite responsabilități pe care trebuie să le gestioneze. The idea is to use judgment in order to decide upon each and every situation. Ideea este să ne folosim judecata pentru a gestiona fiecare situație. If a judge is an automat, he has the laws. You broke this, you did this. I will press some buttons, and the conclusion will come automatically. But as we know, the court does not work like that.
Dacă ar fi un judecător, un automat, ar apăsa 3-4 butoane, fiecare cu ceva și ar ieși automat rezultatul. Dar după cum știm, o curte de judecată funcționează altfel. What is the mission of the judge? The mission of the judge is to find out why a person did something, and if it is really a felony or a sin that should bear punishment as its conclusion. Dar o curte trebuie să înțeleagă care este de fapt înțelesul profund și să-și ajusteze verdictul în funcție de acesta. The same goes for the people of Israel. Și la fel apare pentru poporul Israel. We have laws and restrictions, but we need also to judge upon the situation. Avem legi și restricții, dar trebuie să judecăm după situație. Maybe this small part of being able to judge upon the situation brings us closer to God, which is the judge of creation and can see everything from above without any blockades that will prevent him from understanding things that we do not understand. Și poate că acest mic aspect al libertății noastre ne va aduce această putere de a vedea deasupra creației și de a face diferența. So I hope that we will take the responsibility for the benefit of creation and the benefit of mankind and the benefit of the universe, and not for the benefit of us and for the promoting of our needs. Și sper că vom avea puterea să facem această distincție și să aducem beneficii asupra umanității, asupra noastră, asupra creației și nu neapărat asupra noastră personală. Because at the end of the day, we have the choice. Pentru că la urma urmei noi alegem. Shabbat shalom. Shabbat shalom, toda rabba, Rabbi.